Doamnelor și domnilor, la mulți ani! În cei 65 de ani ai televiziunii române și 23 ai TVR Craiova, ultimii doi ne-au pus la grea încercare. Am făcut totul pentru a vă menține cât mai bine informați, pentru a vă arăta care este realitatea, pentru a vă ajuta să luați cele mai bune decizii, astfel încât să trecem cu toții cu bine peste această pandemie. Ne dorim să rămânem în continuare alături unii de alții. Vă doresc să aveți sărbători liniștite, frumoase, să ne bucurăm mai mult de tot ce este frumos în jurul nostru și să rămânem sănătoși, optimiști și puternici. La mulți ani! În primul rând, la mulți ani pentru toată lumea și să fim sănătoși. Eu sunt de 15 ani alături de voi și de telespectatori și mă bucur pentru acest lucru. Mă bucur că este un colectiv excelent aici și mă bucur că ne urmăresc telespectatorii. La mulți ani încă o dată, eu mă ocup cu sportul, cum bine știi, fac ceea ce este legat de sport și pe teren, știri și emisiuni, sper cât mai plăcute. Încă o dată, la mulți ani, TVR la 23 de ani, să ne vedem și la 50 de ani. Sper ca în continuare să fim jurnaliștii profesioniști cu care am obișnuit pe telespectator și să le oferim informații la timp, informații obiective, iar ei să rămână în continuare fideli jurnalelor TVR Craiova și emisiunilor TVR Craiova. La mulți ani! Ca veteran al acestui studio, doresc ca și pe mai departe să se realizeze emisiuni la fel de frumoase, care să prindă la public, și care să ne definească pe noi ca olteni adevărați. La mulți ani, TVR Craiova! Sunt foarte fericită că sunt în această instituție. Dat fiind faptul că și colegii mei încercăm să punem la punct anumite lucruri și cred că într-o oarecare măsură reușim. Sunt bucuroasă că mă aflu în jurul atâților oameni minunați pe care i-am cunoscut în decursul celor 4 ani de când sunt aici. Vă doresc și îmi doresc să fim sănătoși, în primul rând, și pentru noi cât mai mulți ani împreună și multe realizări. La mulți ani! Venit la 20 de ani, trăit 20 de ani, mulți ani înainte, tuturor, și carieră cât mai lungă studioului, colegilor, să fim sănătoși!